Ia-mă viața mea în brațe, bine la inimă face. Dacă-mi dai și un sărut, mă faci cel mai... Aia, mâncăm-i în pula. Auda, ia, hai, lelelelele, sărutați gurile, mă puțcă. Hai, lelelela, sărutați guriță. Hai, talaie! Hai, talaie! Cel mai vesel din Poiana mea Apostol, imnul... Ia cântă, bă! Deșteaptă-te, române! Ia cântă-te, deșteaptă-te, române! Ia cântă! Deșteaptă-te, române! Bă, beb într-o parte mai invers, mă, beb. O parte așa. Așa, mă. Cel mai beat băiat din Poiana mea Apostol. Ia uitați-vă, ia! Acum dai cu mătura, mă, na. Vă știți, bă? A zis de la Bine, e belea. E belea. Stai în mâini, să moară, mă. Stai în mâini. În mâini, Talică. Păi a... Faci breakdance. Breakfast, mă. Bă, ia stai în mâini. Da, mă, da, stau. Stai, mă, în mâini, să moară, mă, ta. Stai, mă, ce pula, Da, mă, dai. Pici. Pici. Păi, uite, ia, fete, ia. Hai, mă. Hai, mă, ce faci? Gata, ai văzut fetele alea, gata. Ia mă, să calmați, bă, hai! Ești pe stop? Ia, mă, Băi! Cântăm.